Române, oriunde te-ai afla. Mă aflu în fața consulatului din Ghiula al României. Este ora 12 trecute fix. Vroiam să-mi fac o copie legalizată a certificatului de căsătorie. Am sunat, poarta este închisă. Am sunat de nenumărate ori, dar nu răspunde nimeni. Da? Așa este. Instituțiile statului român sunt încuiate. Deci, dragi români care sunteți în afara teritoriului țării, asta vi se întâmplă. Asta este în România transparentă, sau mă rog, cum zice domnul președinte ilegitim, da? Nu-mi vine acum cuvântul exact, dar asta este, asta se întâmplă. Ai vreo problemă cumva, nu interesează pe nimeni, da? Pentru cetățenii români, instituțiile statului sunt închise, cu toate că în program este până la ora 15, program cu publicul, și nu este vreo zi de sărbătoare să zici că este închis. Da? O să vă arăt aici programul. Da, nu știu ce să zic. Lăsați un comentariu și dacă Ministerul Afacerilor Externe aude acest mesaj, să dea un comunicat de presă, că la altceva nu mă aștept. Da, te salut, române, oriunde te afla.